Maramureșul a avut parte de-a lungul istoriei de crime care au făcut înconjurul României. Crime care au putut fi greu explicate, chiar și de către anchetatori. Fapte care erau comise de persoane cunoscute ca fiind liniștite și despre care nu ar fi spus nimeni niciodată că ar fi capabile de așa ceva. Au existat și legende urbane legate de anumite infracțiuni, care erau puse pe seama celor cunoscuți de toți copiii din municipiu drept îngerii negri. Nu există băimărean care să nu fie auzit de așa ceva. Pentru cei care nu știu, povestea acestora începe undeva prin 1980, când mai multe cazuri neelucidate au fost puse pe seama unei organizații secrete, specializată în răpirea copiilor și crimă. Îngerii negri ar fi activat în Baia Mare timp de 4 ani, mai exact în perioada 1988-1992. Legenda spune că Îngerii Negri erau o organizație secretă care răpea copii pentru a deveni ulterior adepții grupului. Membrii organizației se ascundeau pe sub poduri sau în canalizările din Baia Mare, iar noaptea umblau în căutarea victimelor. Sunt băimăreni care susțin varianta că Îngerii Negri se antrenau seara pe acoperișul Spitalului Județean de Urgență Baia Mare, iar noaptea umblau pe străzile Băii Mari. Alții spun că dormeau sub podul de la Săsar. Dovezi că această organizație a Îngerilor Negri a existat vreodată nu există. Există în schimb prin oraș tot felul de scrieri pe pereții clădirilor cu sintagma Îngerii Negri. Ca orice poveste urbană, organizația Îngerii Negri a pătruns adânc în mentalitatea orașului. Rareș avea 9 ani când a auzit pentru prima dată de Îngerii Negri. El auzea băieții de la el din cartierul Gării că vorbeau despre Îngerii Negri, că erau ceva de temut și era bine să te ferești de ei. Rareș își amintește că la un moment dat chiar și părinții îl amenințau că dacă nu stă cu minte și nu face ce trebuie, va fi lăsat pe mâna îngerilor. Am auzit de Îngerii Negri. Se vorbea prin Baia Mare că era o gașcă de asasini. Îți băteau noaptea la ușă, intrau peste tine în casă. Se spune că erau toți îmbrăcați în negru și de aici denumirea de Îngerii Negri. Nu știu cât a fost de real totul, dar știu că atunci purtam frica lor, a adăugat Rareș. Chiar și mama zicea că dacă nu o să fiu cu minte, mă las afară să mă ia Îngerii Negri. Erau spaima tuturor copiilor. Chiar și la școală țin minte cum povesteam cu colegii despre ei. Unii spuneau că i-au văzut, alții că au auzit cum umblau noaptea pe blocuri, își amintește Tania Purcaro, o băimăreancă de 35 de ani. Chiar dacă acum este conștient că totul era doar o poveste, un tânăr băimărean spune că trăia cu frică seara de seară. Din câte mi-aduc eu aminte, se zicea că dormeau sub podul de la Săsar. Alții spuneau că se antrenează sus pe spital, iar alții povesteau că stăteau pe lângă cimitirul de pe dealul Florilor. Erau câteva zone pe care le ocoleam de fiecare dată. Ce pot să vă spun cu siguranță este că de fiecare dată când făceam vreo prostie, nu dormeam foarte bine seara. Aveam vreo 9 ani și ca orice copil am fugit de acasă, pentru că așa făceau toți copiii. M-au căutat ai mei câteva ore bune și după ce m-au găsit, m-au adus acasă, m-au certat și m-au trimis în cameră. Când încercam să adorm, am auzit niște mișcări pe bloc, zgomote puternice, și eram convins că Îngerii Negri veniseră să mă ia. Ei, de atunci și vreo 2 luni cred că am fost cel mai bun copil din oraș, povestește Adrian Mihuț. Pe un site de arhive am găsit și un documentar intitulat Îngerii Negri. O să vă las câteva cadre din el. Îngerii Negri era o gașcă de ninjalei care locuiau prin canale și se ocupau cu răpirile de copii. Din 98 până în 92, 93, când deja, nu știu, ori nu mai era de interes povestea, ori nu se mai manifestau acele elemente pe zona Mureșului și a Târnavei Mici, circula banda Zorro. Banda Zorro era evident și un fel de țap ispășitor pentru toate prostiile care se întâmplau, pentru că nu pot să le spun altfel. Însă ceea ce ajungea la
bucătăriile oamenilor la discuții sau la... Era prea puțin. Nu se știa de la început că e vorba de îngerii negri. Practic, în zonă, oamenii ăștia, în afară de câteva răpiri, mai erau acuzați de niște crime puțin credibile. Oricum, se vorbea și la un moment dat, țin minte că după Revoluție fuseseră prinși o parte din ei. Ăla e și momentul în care se cam tână povestea. Se știa că din bandă face parte o tipă și încă trei indivizi. Cert e că nu erau din oraș. Ei se stabiliseră cumva în zonă, nimeni nu-i cunoștea personal. Abia după Revoluție, cineva mi-a arătat pe stradă, uite, tipul aia și cu ăla făceau parte din banda Zorro. Oricum era oarecum tardiv, nu mai exista spaima aia. Însă, în toate discuțiile legate de banda Zorro mai intervenea și o altă temă, deci nu prea erau date, deci se știa că au legătură cu acea organizație Îngerii Negri, care se ocupau cu răpiri de copii. Se știa că se mișcă mai mult prin orașe, prin orașele mai mari, locuiesc în sistemul de canalizare, cu care nu se ocupa nimeni la vremea aia, și se ocupă cu răpirea de copii, pentru a strânge noi adepți în rândurile lor. Alt gen de crime, fapte, nu au apărut în zonă. Însă, e interesant că speculațiile care se făceau pe legătura dintre banda Zorro și Îngerii Negri nu erau practic fundamentate, nu avea nimeni dovezi. Iar ceea ce ajungea la Inspectoratul de Miliție din vremea aceea, practic era preluat de colonelul Berindei și de alte structuri. Nimeni nu putea să-ți dea amănunte. Puteai să stai de vorbă cu sectoristul de cartier, știa exact cât știi și tu. Sigur, oamenii mai vorbeau între ei și se cam știa. Se știa că respectiva organizație vine de undeva din Sighet. Și că acolo la Sighet se formase un pol al întunericului. Practic, Am să vă las un link cu tot documentarul, are o oră jumătate, dacă vreți să-l vedeți, pare destul de interesant, este destul de interesant. Legendele urbane sunt adesea false, dar nu întotdeauna. Câteva dintre ele se dovedesc a fi adevărate în mare parte, iar multe sunt inspirate dintr-un eveniment real, dar transformate apoi în ceva diferit prin propagarea de la o persoană la alta. Așa pare să se fi întâmplat și cu Îngerii Negri. Probabil chiar a fost cineva răpit. Dar dispariții de copii există de când lumea și pământul. Acum, credeți ce vreți, dar mitul Îngerii Negri este 50% adevărat, 50% fals. Din nou, este o legendă urbană și va rămâne o legendă urbană.